Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem împreună cu Cătălin. Spune și tu un salut la oameni. Salut! Deci da, azi fac o colaborare cu Cătălin. Aveți în descriere canalul lui Cătălin. Cătălin are 2 canale de YouTube, deci abonați-vă la amândouă canale să strângă foarte mulți abonați. Deci o să jucăm un duo, o să jucăm niște meciuri, deci da, hai să începem. Hai că mă dau pe domnul describer să nu-mi dea nimeni invite. Așa. Ok, ready. Câte like-uri vrei să strângem la acest episod? 20! Ok, deci hai să strângem la acest episod 20 de like-uri dacă mai vreți episoade cu Cătălin. Sau dacă mai vreți episoade cu Brawl Stars. Ok. Tu crezi ca să câștigăm acest meci? Da, logic, noi câștigăm mereu. Nu-i așa? Mama, au 5... Eu zic să ne ducem în spate, că ne omoră ea, că au 5 power-up-uri. Hai că eu verific aici să nu fie nimeni. Ok, ia uite cu asta. Mamă. Da, 8-bit. Mamă, Sandy de 6. Dai, bine. Acel Dynamite. Bine. Am omorât-o pe Sandy, dar acum are ăsta nouă. Fugi. Are 8 power-up-uri. Stai că îmi dau ulta. Nu-i nimeni? What? Credeam că e acolo 8-bit. Parcă erau acolo. Jos. Jos, da. Ia stai. Lasă-mă, Sandy, în pace. Sandy nu știe să mă lase în pace. Deci, da, băieți, ca să știți, la trofee mare e foarte greu, nu-i așa? Da. Aoleu, fugi. Mamă. Era aproape să-l omor pe Max, doar că au fugit. Tu nu știi cât de greu eu fac un quest de 3 meciuri. Foarte greu. Ok, dacă 100% pierdem, dar măcar și... Stați puțin că vin mesajele aici pe turbo viteză. Ok. Mamă, nu, lasă-mă la... Deci da, am luat locul 2, dar și locul 2 e bun. Plus 7 trofee. Am făcut rang 19 pe Tara. Ok, bravo. Deci Cătălin a făcut rang 19 pe Tara. Ok. Deci am făcut 16.000 înapoi. Ok, am făcut un quest. 10 gemuri. Ok, și din păcate am apăsat când s-a adăugat skin-ul pe cum se zice? Nu. Bă, la vin mesaje într-una, pe bune. Pe bune. Mesaje într-una vin. Da, în fine, băieți. Deci, da, ieri sau acum câteva zile am luat skin. Da, te aud. Deci, Alo? Da, mă auzi? Da, te aud. De ce ok. închid? Nu am închis semnalul ăla. Da, în fine, lasă așa. Deci am luat acest skin pe Nani, doar că, din păcate, n-am filmat când am luat skin-ul. Sau nu știu dacă am filmat când am luat skin-ul, o să pun pe ecran filmarea. Dacă găsesc filmarea în care l-am luat pe skin-ul ăsta pe Nani. 2, 1 și... Boom! Retro! Mie îmi place destul de mult acest skin. Adică, albastru. Da, uite, eu scop skin-ul ăsta și uite la ochi, amândouă același culoare. Ok. Ready. Sper să nu mai primesc mesaje într-una. Dar, da. Ok. Așa. Deci hai să strângem 20 de like-uri dacă mai vreți episoade cu Cătălin. Că dacă nu strângem, chiar nu mai fac episoade. Și dacă vreți, spuneți în comentarii dacă vreți să facă și Cătălin un episod cu mine. Pe canalul lui. Da. Mama, l-am mai medit pe... Mama, nu, are puțin. Mama, nu. Am murit. Da. Și-a pus și tureta acolo, deci nu o să mă duc. Pentru că și-a pus și tureta și are și 2 power-up-uri.
Bă, dar știi ce nu suport eu pe jocul ăsta? Piers. Nu. Deci nu suport că toată lumea stă în tufiș și fac team. Da. Și când între Piper într-un tufiș, gata. Dar nu știu dacă ați observat asta, dar Cătălin este zitul la oameni. Ești moldovean? Da. Nu știu dacă v-ați dat seama, dar el este moldovean. Dar n-aveau să dai seama. Din avea... poate să se dea seama după accent. Adică după cum vorbești, gen. Nu, mamă, ce era să mă omoare. Nu. Deci, efectiv, Barley dă 2000 pe damage. Dați turieta lui Jesse cât i-a dat lui Mortis. E? Locul 2. Stai că... Ia tu power-up-ul ăsta de aici. Așa, respawnează-te. Bine ăsta. Bine pe ăsta, cu mine. Mamă, lasă-mă în pace. Lasă-mă. Asta este. Lasă-l în pace. Așa. Lasă-mă în pace, Așa? Mortis. Ce ai zis? Stai. Nimic. Eu acum așa un pic afucă. Ok. Stai că bunica mea e la ușă și... Ok. Da. Stai, Mamă, bă, la dar câte ușă. power-up-uri au ăștia! Eu... Bine! Așa e un pic și de afucă. Ai observat Ok? că... Ai observat că am luat noi locul 1? Da, eu știu, eu un pic spun pe mut conversația și... Stai un pic, stai să nu audă. Puși să-mi dau un joint. Puși shut up to joint. Așa, eu dau pe mut. Ok, da, deci Cătălin s-a dat pe mult. În fine. Ok, deci până când... nu știu, Cătălin, dacă mă auzi, poți să dai și tu ready. Adică până când se întoarce Cătălin, să dăm un meci solo. Nu știu. Ok, hai că dăm un meci solo până când vine Cătălin, băieți. Ei, da. Dăm un meci solo până când vine Cătălin, până când se reîntoarce. Ok. Ok. Bum, bum. Ok. Mama, aici Mortis pe zonă. Și apropo, băieți, nu știu dacă v-am spus, dar dați-mi și mie acolo un follow pe Insta, la David Brawl Stars. Va apărea, cred că, o imagine pe ecran pe... Așa. Dacă vreți, puteți să-mi dați și un follow pe TikTok. Da. Nu știu dacă știați, dar am și TikTok. Ok. Bun. Bun. Ma. Vino încoa. Dă-i. No. No. Lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace. Are hitul ăla magic. Care dă foarte mult damage. Ok. Momentan mai suntem 7 oameni. Ok. Și da, băieți, se întoarce și seria de Brawl Stars, că în ultimul timp nu prea mai am jucat Brawl Stars cam deloc. Da. Mama, Piper. Asta e prima oară care o văd pe Piper în meci. Bă, bune. Bă, bune. Mă auzi? Da, te aud. Hai că s-a reîntors și Cătălin. Te aud, te aud. Da. Hai că am dat un meci de solo până când ai venit tu. Da. O să mă aștepți, că imediat termin și meciul. Ok? Eu pun pe mut, dar sunt în Brawl Stars, dar pun pe mut. Ok. Un pic. Ok. Da, dar nu pot să dau invite. Păi sunt în meci. Așteaptă-mă Bine. să câștig sau să pierd în meci. Ok. Bine, stai că am dat spectate. Ok. Îmi dai tu invite. Mă, lasă-mă, baci.
Lasă-mă în pace. Lăsați-mă în pace. Tot să câștigi 6 trofee. Plus 6 trofee, asta este. Ok, hai că îți dau acum invite. Îți dau eu invite, Cătălin. Bine, stai. Cătălin. Alo? Stai, mă auzi? Da, te aud. Stai, acuș. Ți-am dat invite. Bine, eu pun mut. Ok. Ok, stai că dăm aici pe soro Cătălin. Ok, ascultăm pe Cătălin. Ok, your team. Dă-i Cătălin. Let's go. Da, deci mai sunt și momente de astea când mai trebuie să se dea și pe mut. Că na. Cred că nu e chestia asta așa de deranjantă. Ok. Crău. Eram să-l omor pe Crău. Crău și-a pus scutul. Vino! Bine! Bine! Lasă-mă în pace! Lasă! Bum! L-am omorât și pe Crău. Da, e mai chiu vieții. Lasă-mă! Fugi. Dă-i ulta! Am dat și o ulta foarte bine. Cel mai bine am dat ulta. Ok. Mă, era să-l omor pe Surge. Mamă. Nu te apropia de tufișoara, că este Barley și îți dau o grămadă de megi. Da, după ce am spus. Da, lasă-mă în pace. Nu, lasă-mă, Da. Deci asta nu suport eu la trofeele mari. Odată mai vine pe tine, stă în tufiș și face timp. Deci da, hai. Auzi? Da, te aud. Da, am pierdut meciul ăsta. Da, l-am pierdut, asta este. Câte minute avem din videoare? Mai dăm un meci și îl închidem, ok? Bine, că mai mult de 20 de minute nu poți filma. Ba, pot filma, da. Nu. Dar nu pot. Da, nu e. Nu pot. Nu vreau să filmez 20 de minute, adică. Nu. E prea mult. Dacă Prea e mult, 15 minute, 10. Cam așa. Așa. Ok. Uite-l pe acolo, Parico. Sper că a ieșit destul de bine acest episod. O să mai... Eu sper. Dacă nu iese bine, mai facem unul. Asta este. Ia, vină ca. Poco. Mamă, ce am dat. Poco. La Nani cel mai mult nu-mi place că... Dă-i. Numai cu așa mare dă cel mai mult damage, dar cu beluțele... Bine, pompa! Nu! L-ai ratat. Hai. Nu! Hai. Avea. Mai vine și Bul cu 10. Mamă. Mai vii și tu, Poco, nu? Hai că l-am omorât pe ăla. Dă-i în ăsta. Dă-i. Omoară-l pe Poco. Haide. Dă-i. Gata. Adică nu vine... A venit amicul. Nu! Uite. Iar am ratat multa, mă. Dă-i. Lasă-mă în pace. Ok. Stau în tufiș ca să fie totul excelent. Ok. Bun. Da, când se termină acest match, o să închid și acest video minunat. Mamă! Dă-i timp! Vă rog, eu timp! Nu, timp! Deci, plan, jocul. Vreau să-i dau cu ulta. Dacă îi dădeam cu ulta, scăpam, dar nu prea. Ei, da, cam... Deci, da. Cam atât a fost și acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să strângem 20 de like-uri, după cum a zis Cătălin. Deci, da. Stai 20, nu 2000. 20. Așa.
Abonați-vă la canalul lui abonați-vă la canalul lui Cătălin, aveți în descriere. Eu am fost David, el a fost Cătălin. Noi ne vedem data viitoare. Pa!